Dragii mei, Otilia sunt și vă spun bun revenit la Timpuri Repovestite. Vă mulțumesc că îmi sunteți alături și că mi-apreciați atât de mult fiecare material. Sunt onorată de fiecare comentariu din partea voastră și vă mulțumesc din suflet. Astăzi discutăm despre o temă nouă, deși este veche de când lumea, și nu mergem foarte departe, în timpuri îndepărtate, pentru că cu 20 de ani în urmă venea capturat unul dintre ultimii dictatori ai lumii. Povestea lui politică este mai cunoscută ca viața intimă, dar împreună spun totul despre acest personaj care și-a scris pagina de istorie. Despre Saddam Hussein aproape că este imposibil să nu știm măcar cine a fost sau să fi auzit despre el. Cât despre el, dintotdeauna și-a dorit să fie un om cu răsunet în lumea lui și n-a pierdut ocazii de a deveni încă de timpuriu un om de temut în toate laturile vieții sale. Omul politic vânat atât de armatele inamice a fost dintotdeauna un bărbat dur, de fapt, nemilos, însetat de răzbunări, în spatele căruia se ascunde un istoric de traume și drame familiale. Am spune că aceste ingrediente sunt ingrediente cheie ale unui dictator și să fie considerat ca atare era o onoare pentru că adesea el își spunea: "Eu sunt Saddam, Heil Hitler." Povestea lui avea ceva semănător cu cea lui Stalin, un alt dictator pe care istoria îl cunoaște bine. Dar Saddam mai avea un fetiș și față de o altă figură istorică, mai puțin cunoscută în lumea europeană, Saladin al Egiptului. Saddam visa să rămână în istorie precum un al doilea Saladin. Dar în materialul de astăzi nu vom povesti despre isprăvile sale politice și ascensiunea pe care a avut-o în cadrul partidului Baas, adică Partidul Socialist al Renașterii Arabe, un partid care l-a propulsat în a fi, așa cum bine cunoaștem, al 5-lea președinte al Irakului, asta din 1979 până în 2003. Astăzi vom povesti despre viața lui privată și despre femeile care l-au cunoscut mai bine ca nimeni altcineva. Până atunci, cine era mai ales tânărul Saddam și care au fost premisele unei vieți de dictator? Ei bine, numele său complet este Saddam Hussein Abdal Majid al-Tikriti, un fel de nume de identificare în care intră numele complet al său, Saddam Hussein, fiul lui Majid din Tikrit. S-a născut la 28 aprilie 1937 într-o localitate de lângă Tikrit, într-o familie musulmană sunită, una proeminentă, cu renume. Dar tatăl său moare înainte ca el să ajungă pe lume, fapt care o debusolează pe mama sa, în așa fel încât ajunge să nu-și mai dorească această nouă sarcină și nici să se îngrijească de copilul care s-a născut câteva luni de zile mai târziu, adică Saddam. Mama, Suba, chiar ar fi tentat o sinucidere însărcinată cu Saddam fiind, dar a fost salvată de către fratele ei, un frate care s-a și înduplecat să-l crească ulterior pe nepotul Saddam. Dar mama și-a refăcut viața și ulterior s-a măritat, dând naștere altor 3 copii. Saddam crește așadar în familia vitregă, unde este permanent bătut de către noul soț al mamei. La 10 ani se stabilește definitiv la Bagdad, lângă figura paternă cea mai iubitoare, adică unchiul Karilah Talfah, fratele mamei sale. Aici interacționează pentru prima dată cu lumea politică. Până la urmă, în Irak, ca și în alte națiuni din acei ani, într-o Europă care clocotea de comunism, ca să ajungi ceva măreț în viață, aceasta era calea, politica. Te implicai în vreun partid politic și deveneai un revoluționar. Unchiul Talfah era profesor la bază, dar acesta nu îl împiedica să nu fie și un om foarte influent în acest partid, Baas. A avut chiar o carieră impresionantă, unchiul. A devenit guvernator al Bagdadului în 1958, membru al Consiliului de Învățământ Superior și Cercetare Științifică în 1972. Ulterior, pe când steaua nepotului său urca tot mai sus, a rămas în umbra acestuia, dar a acumulat averi impresionante. A ajuns și primar al Bagdadului, bineînțeles, odată cu un nepot la putere. Dar să ne întoarcem la tânărul Saddam, care oficial și-a început cariera politică cu o misiune de stat. S-a implicat în asasinarea președintelui de atunci al Irakului, Faisal. După această poveste, deși era tânăr, încurajat de unchi, a fugit în Siria, apoi în Egipt și s-a hotărât să se înscrie la o facultate, să studieze chiar dreptul, că era nevoie de oameni ca el în partid și asta îi asigura o șansă
la avere și prestigiu. S-a apucat așadar de facultate destul de târziu, am spune noi, și a făcut asta doar pentru că studiile, mai exact diploma, îl ajutau în ascensiunea politică. Aceasta era adevărata ocupație, pe lângă unchiul Talfah. În anii aceia, odată cu asasinarea președintelui Irakului, undeva în jurul anului 1958, era firesc să se stârnească și mai multă agitație în țară, iar Saddam nu se vedea rupându-și coatele pe băncile facultății. Sângele său de revoluționar îl chema la datorie, iar el se vedea făcând ceva notabil pentru țară și pentru partidul Baas, care pe atunci era condus de Karim Qasim. Așa că, ce studii? Cui trebuiau? A abandonat facultatea și s-a ocupat de politică. Apoi, undeva în 1959, asasinii pândeau peste tot. Plănuiau ambuscade peste ambuscade la adresa președintelui partidului său iubit, iar el, ce să facă? Să stea retras? Undeva ascuns sub o bancă? Nu. Așa că și-a propus să fie participant activ în toate demersurile politice ale partidului Baas. Avea în jur de 26 de ani când s-a hotărât să se însoare cu Sajida Talfah, cea cu care era logodit de când era copil. S-au cunoscut dintotdeauna și au fost crescuți ca frate și soră. Urmând tradiția, a trimis o scrisoare familiei prin care o cerea în căsătorie. Familia a acceptat, apoi mișcarea aceasta era așteptată de o viață întreagă. Cei doi s-au logodit în Egipt, unde el se afla, și apoi s-au căsătorit la puțin timp după ce s-au întors în Irak, în 1963. Un an după aceea s-a născut primul lor fiu, Uday. 2 ani mai târziu s-a născut cel de-al doilea fiu, Uday, în 1966. A avut în total 5 copii cu Sajida, 2 băieți și 3 fiice, și în tot acest timp ascensiunea sa politică era de neegalat. În 1968, pe când se năștea cel de-al 3-lea copil, o fiică, Saddam devenea președintele partidului Baas și vicepreședinte al Irakului, iar socrul, cât și oameni din Tikri, din localitatea sa de naștere, au ajuns în subordinea lui în diferite roluri. Avea deja 31 de ani și era un om de temut, așa cum visase. Dar stați, încă nu era cunoscut în istorie, iar istorie avea încă să mai scrie, chiar foarte multă. Noi nu vom insista mult în acest material asupra vieții sale politice. Vroiam doar să nu uităm un argument esențial al puterii sale și al modului de viață care se făcea tot mai cunoscut. Și-a făcut rost în cele din urmă de o diplomă de facultate. Cum? Ei bine, vicepreședinte al Irakului, implicat în fel de lupte politice, nu se știe de ce își mai dorea încă o diplomă universitară, dar, dacă și-a dorit-o, și-a obținut-o. În 1972 a intrat în Universitatea din Bagdad. A intrat la propriu, înarmat cu un pistol, nu cu o mapă în mână, și, înconjurat de bodyguards-ii săi, a plecat de acolo cu licența de drept. 4 ani mai târziu și-a obținut și diploma de master prin aceleași mijloace. Ei bine, dragii mei, acestea fiind spuse, cum era totuși povestea cu soția, Sajida Kiralah Talfah, verișoara primară și fiica celui care l-a crescut ca pe un fiu pe Saddam? Nu-i se cunoaște vârsta reală, dragii mei, dar se spune că a fost mai mare cu 2 ani ca Saddam. Au copilărit împreună în casa ei, ea având o familie destul de influentă, așa cum am văzut. Doar că logotna de timpuriu a lui Saddam, onorarea promisiunii față de tatăl Sajidei, acea promisiune de a se căsători cu hărăzita lui, nu însemna că avea să o și iubească. Una era datoria față de tatăl fetei, alta era datoria față de soție. Despre Sajida nu știm multe, nu știm dacă îl iubea sau nu, dacă îl aștepta cu dor acasă sau nu. A făcut ceea ce se aștepta să facă o fată ca ea, să se mărite cu cel hărăzit de când se știa ea pe lume și să-i facă copii. Femeile irakiene în acea perioadă nu lucrau, deși erau unele care aveau o carieră, iar Sajida se spune că era profesoară. Sunt surse care spun că oricum n-avea nici nevoie de această carieră atâta timp cât avea un tată influent și un soț și mai și. Apoi mai avea 5 copii și o droaie de nepoți și de cumnate cu care să-și umple timpul. Nu știm nimic despre viața lor privată, dar
Oare în acele vremuri era vreo femeie irakiană fericită care să fi declarat suscitare că n-a avut un soț infidel, că n-a avut vreunul agresiv care să o țiluiască? Nu e așa că aceasta este imaginea care, în mare, s-a transferat către noi despre bărbații arabi? Oricum, bărbații din acele perioade nu de mult apuse. Au existat foarte multe mărturii despre relațiile extraconjugale ale lui Saddam Hussein, în schimb. Una dintre ele descrie o legătură de lungă durată cu cea care a fost soția unui negustor armean. A mai avut o iubită, o fiică a unui ambasador irakian. Se zvonea că bodyguardul său de încredere, Kamel Hana, îi degustea și mâncarea, dar îi aranja și întâlnirile cu femei. Însă, pe măsură ce Saddam devenea tot mai important, culmea era că era tot mai plictisit de nevasta lui, așa că a început să fie văzut plimbându-se prin Bagdad în compania Samirei Janbandar, fosta soție a președintelui companiei aeriene Iraqi Airways. Nu se știe cum, dar Saddam era văzut ca familist. Se poate că nimeni nu îndrăznea să zică ceva de rău despre el, atâta timp cât nimic nu se știa despre familia lui. Oamenii știau că era însurat și că avea copii și că pe soție o chema Sajida, dar cine știa cum arăta ea de fapt? Sajida n-a apărut niciodată în public împreună cu soțul ei, așa că foarte mulți ani existența ei a fost puțin cunoscută de poporul irakian. Însă, dintr-o dată, încep să apară zvonuri despre o alta, Samira, amanta, și chiar și poze capturate de rivalii lui Saddam prezentate lumii. Apoi se mai spunea că Saddam chiar s-a însurat cu ea, deși nu se auzise nimic despre un divorț de prima soție. O perioadă, imaginea de familista lui Saddam s-a încercat a se repara. În presa irakiană au apărut tot mai multe imagini și videoclipuri cu Saddam și Sajida, precum și copiii lor. Iată că lumea acum știa cine îi era soția și cine erau și copiii. Cât despre aceste imagini și videoclipuri, bineînțeles că au fost menite să arate că viața de familie a lui Saddam n-a fost una încordată și se spune că au fost lansate publicului chiar de către Uday, fiul cel mare al lui Saddam. Acesta își iubea foarte mult mama și ura orice femeie din viața tatălui său, la fel de mult cum tângea după iubirea acestuia. O iubire care n-a existat niciodată. Uday, celălalt fiu, era preferatul lui Saddam, iar Uday o știa pe semne prea bine. Iată Sajida, pe semne că s-a resemnat să fie soția unui om absent, de la care nu se știe câte îndurase, și era bine pentru ea că avea palatul ei unde locuia cu copiii. Viața lui Saddam, politica lui, era ceva care n-avea de-a face cu ea. Însă nu așa stăteau poveștile pentru fiul cel mare, Uday, care a vrut cu orice preț să câștige atenția tatălui. Și a căutat să-i semene, împrumutând și arătând lumii întregi în felul acesta o latură necunoscută a lui Saddam. Nu știm ce spunea Sajida despre modul în care fiul cel mare acționa, dar cert este că Saddam, tatăl, a organizat în cele din urmă un fel de atentat în care plănuia să-și ucidă fiul. Povestea până la urmă a plecat tot de la apariția Samirei Janbandar în viața lui Hussein, femeia care i-a devenit soție și pe care Uday o ura din toți porii. Samira a rămas însărcinată, tulburând căsnicia lui Saddam Hussein și distrugându-i imaginea de familist atât de atent construită. Pentru o vreme se spune că Saddam a luat în considerare atât opțiunea de a divorța de Sajida, cât și cea de a o lua pe Samira ca o a doua nevastă, lucru acceptat de legea islamică, dar interzis de politica partidului Baas, din care el făcea parte. I s-a născut un fiu așadar din această uniune, a doua căsătorie. Opoziția susține că a primit numele de Ali acest copil, asta înseamnă că Saddam devenea Abu Ali, adică tatăl lui Ali, dar Ali mai însemna și șarlatan într-un dialect arab. Pe măsură ce creștea, Uday a devenit protectorul mamei sale și, departe de a fi un bărbat care acceptă lucrurile cu supunere, ba a dobândit un comportament agresiv și sadic, un violator. Puterea era pentru el a ucide. A omorât un colonel de armată care a încercat să-l împiedice în încercarea de a o seduce pe tânăra lui fiică
și pe un ofițer care a protestat în momentul în care Uday i-a făcut avansuri soției lui într-o discotecă din Bagdad. Uday știa că degustătorul de mâncare al tatălui său i-a făcut cunoștință cu Samira și că a jucat un rol de intermediar între cei doi de fiecare dată. Într-un acces de furie, pe fundal de beție, Uday l-a omorât în bătaie pe acest degustător și bodyguard personal. A urmat o ceartă cea mai cumplită care a avut loc vreodată în familia lor. Saddam l-a aruncat pe Uday în închisoare, iar Sajida, mama, a sărit imediat în apărarea fiului ei. De ce l-ai arestat? Până la urmă nu este prima dată când ucide pe cineva și apoi nu este nici singurul din această familie care face așa ceva. În 1995, neînțelegerile profunde din familie au ieșit din nou la suprafață când cele două fiice ale lui Saddam, împreună cu soții lor, au fugit în Iordania. În 1996 s-au întors în Irak, iar la câteva ore după ce au trecut granița, ginerii lui Saddam au fost uciși. De către cine? De către Uday. Întâmplarea a confirmat poziția lui Saddam de dictator însetat de sânge, însă nu putem ști prea multe. În ciuda problemelor pe care le cauza familiei și a faptului că deținerea mai multor neveste era explicit interzisă de către partidul Baas, Saddam s-a căsătorit totuși cu Samira, dar a împăcat-o pe prima lui soție, Sajida, numind-o doamna supremă, în timp ce Samira, cea de-a doua soție, devenea prima doamnă. Chiar și așa, după ce s-a căsătorit, Saddam n-a încetat să-și facă de cap. Îi plăcea în mod special să aibă aventuri cu femei măritate, pentru că astfel îi umilea pe soții acestora, spunea un funcționar al palatului. Dacă punea ochii pe vreo femeie, o lua împotriva voinței sale. Apoi, după viol sau orice act sexual consimțit, femeia sau fata era adusă înapoi acasă în aceea seară. Pasiunea pentru blonde tinere n-a trecut niciodată cu scurgerea anilor. Dacă, de exemplu, vedea la televizor pe vreo blondă care îi plăcea, își trimitea bodyguardul să i-o aducă. Nu conta dacă fata voia sau nu. Era răpită, urma să fie apoi violată. După asta, dădea ordin ca fata să fie răsplătită generos, mai puțin atunci când nu era satisfăcut sau, în cazul în care femeia nu voia să se supună, atunci era dată afară și împușcată. La nivelul ONU, așadar, se dădea o luptă aprigă pentru armele de distrugere în masă, dar pentru Saddam, viața avea să aibă o altă cotitură. Iată că nu se știe cum apare o altă blondă pe firmament, Parisula Lamsos, o femeie care susține că a fost amanta lui timp de 30 de ani. Deși nu i-a devenit niciodată soție, Parisula a fost singura care a reușit să depună mărturii despre Saddam ulterior după moartea acestuia, iar ea a fost cea care ne-a făcut să-l cunoaștem mai mult pe omul politic, sadicul om politic. Parisula era fiica unui inginer grec înstărit care se ocupa de conductele de petrol în Irak. S-a născut și a crescut în Beirut în perioada de dinaintea războiului civil, cunoscut pe atunci drept Parisul Orientului Mijlociu. La 18 ani eram foarte frumoasă, spunea ea, iar frumusețea ei avea să devină obsesia lui Saddam. Undeva în decursul anului 1968, Parisula se afla în vizită la Bagdad când a fost invitată la o petrecere organizată de un magnat al industriei textile, un anume Harut, și a fost prezentată unui tânăr ofițer care avansa rapid în cadrul partidului Baas, nimeni altul decât Saddam Hussein. I-ar fi strâns mâna și s-a uitat adânc în ochii ei. La masă se servea pește, iar Saddam i-a spus: "În seara aceasta vei mușca din momeală." Dar totuși Parisula a fost impresionată de stilul uneori plăcut, uneori misterios de a face conversație al acestui Saddam. Era tânăr, atrăgător, bine îmbrăcat și foarte influent, spunea ea. Habar n-aveam că era un asemenea criminal. De unde să știu? A mărturisit mai târziu. Saddam o numea pur și simplu Chakra, blonda, și imediat a simțit cum se umple de gelozie. La petrecere i-a spus unuia dintre frații săi vitregi: "Nu te atinge de ea, Barzan, este a mea." Parisula recunoaște că a cedat avansurilor lui chiar în acea seară. Instinctiv a știut că era mai bine să nu se opună, nici atunci, nici mai târziu. Apoi totul a fost înainte ca el să devină președintele Irakului.
Aventura a fost una discretă, sau cel puțin așa credeau ei, cei doi întâlnindu-se îndeosebi în casa lui Harut, acel magnat care organizase petrecerea, unde ei se întâlniseră. Dar când familia fetei a aflat, au dus-o înapoi în Beirut. Crezând că legătura ei cu Saddam a luat sfârșit, Parisula s-a căsătorit în 1970 cu un om de afaceri irakian, unul bogat, cu care a avut 2 fete. Familia s-a mutat la Bagdad apoi, însă Saddam a devenit conducătorul de facto al Irakului. L-a aruncat în închisoare pe soțul ei și i-a confiscat toate bunurile, lăsând-o pe Parisula și pe cele 2 fiice fără niciun ban. Aceasta n-a avut încotro și a apelat la ajutorul celui care îi arestase soțul. Avocatul lui Saddam i-a spus să divorțeze de soțul ei și să se convertească la islam dacă voia să fie ajutată. Pentru următorii 2 ani, ea și Saddam au redevenit amanți, altfel nu se putea. Parisula susține că Saddam i-a găsit un soț, un prieten apropiat de al său, care a primit ordinul de a duce la bun sfârșit ceremonia de căsătorie, însă i-a fost interzis categoric să consume vreun mariaj cu Parisula. Totuși, planul lui Saddam n-a funcționat pentru că între acest prieten și Parisula s-a născut o afecțiune. A rămas însărcinată cu noul ei soț și a fugit în Grecia în 1974. Iar în 1978, în timp ce Saddam se pregătea de sângerosul puci care i-a adus puterea absolută, s-a întors la Bagdad și a reluat relația cu Saddam. Conform spuselor ei, cele 2 neveste ale lui Saddam, Sajida și Samira, știau de aventura lor, dar au fost obligate să o accepte. Ne oprim aici puțin, dragii mei, cu mărturiile amantei și propun să vedem cine era Samira, cea de-a 2-a soție. Ei bine, Samira Shahbandar este mai puțin cunoscută de lume decât prima soție. Lumea știe că era medic în cele din urmă, dar date despre ea, de asemenea, se cunosc foarte puține. Nu avem o dată de naștere precisă. Se spune că s-a născut în jurul anului 1946. A fost mai întâi căsătorită, avea un fiu cu un pilot irakian, apoi, întâlnindu-l pe Saddam, n-a putut să-l evite. S-a născut un fiu, a fost obligată să divorțeze de primul soț și s-a căsătorit cu Saddam. Deși primea și ea tratamente bogate ca toate femeile din anturaj, adică avea o vilă a ei, bani, căsătoria însemna un moft al lui, din care ea nu se putea elibera. Abia după ce Saddam a fost capturat în 2003, a reușit să fugă din Irak și acum trăiește în Statele Unite. Oficial, ca soția lui Hussein a fost recunoscută de către Statele Unite în 2004, dar căsătoria lor se pare că a început undeva în anii 1986. Și spre deosebire de Sajida, Samira a apărut în public cu Saddam, dar nu de prea multe ori. Între timp, în timpul celor 2 soții, exista Parisula, amanta. Povestește relația lor într-o carte pe care a publicat-o evident ulterior povești de groază și de trai cu Saddam. În 1980, după declanșarea războiului dintre Iran și Irak, Parisula, la fel ca toate celelalte soții de altă naționalitate din Irak, a fost obligată să obțină cetățenie irakiană. Însă nu era dispusă să renunțe la cea greacă pe care o avea, așa că s-a întors în Grecia, unde a rămas 6 ani. În 1986 începuse să aibă probleme financiare grave, așa că a apelat din nou la ambasada Irakului din Atena pentru a se întoarce în Irak. La 2 zile după ce a ajuns acolo, a fost dusă direct la palatul prezidențial. Ea spune: "Când ne-am întâlnit, am vrut să-i strâng mâna, dar el s-a apropiat și m-a luat în brațe. În acea zi am făcut dragoste din nou în palat, însă ceea ce a urmat a șocat-o. După ce am terminat, m-a lovit peste față și a țipat la mine. Nu sunt niciodată slab, doar atunci când sunt cu tine sunt așa." Parisula și cele 2 fete ale sale, care moșteniseră frumusețea mamei, s-au mutat într-o vilă, evident, de pe domeniul palatului și au dus o viață luxoasă. A început să lucreze pentru Uday, fiul cel mare al lui Saddam, care, la rândul său, s-a îndrăgostit de una dintre fiicele Parisulei, una care avea 15 ani. Într-un weekend, în 1987, le-a adus pe fetele Parisulei la o petrecere, o celebră stațiune situată pe malul unui lac, frecventată de elita Bagdadului.
Acolo, așa cum făcuse cu alte sute de tinere irakiene, Uday a violat-o pe fata de numai 15 ani. Aceasta s-a întors acasă plină de vânătăi, sângerând, iar Parisul a dus-o la spitalul din Bagdad, un loc rezervat doar celor care aveau o poziție superioară în cadrul regimului. Parisul a considerat că totul se întâmplase din vina ei. Ar fi trebuit să-și protejeze fiica. În schimb, ea era secretara personală a lui Uday și amanta tatălui său. Însă știa că amândouă erau condamnate la tăcere. Într-adevăr, fiica ei a continuat de voie de nevoie să se vadă cu Uday, temându-se de eventualele consecințe ale unui refuz. Relația de abuz, sex și gelozie cu Uday s-a terminat abia în 1996, după ce Uday a rămas paralizat în urma unei tentative de asasinat. În cele din urmă, fata a reușit să fugă în Europa, asta după 9 ani. Nici o mamă n-ar trebui să treacă prin ce am trecut eu, mai spunea Parisula, dar într-un fel sau altul, fiecare mamă din Irak a trecut. Parisula știa că nu putea pleca, a continuat relația cu Saddam. Cu toate că era un om foarte dur, ea susține că a izbucnit în lacrimi când a fost obligat să-și retragă trupele din Kuveit, dar că nu se temea de americani și își bătea joc de experți în armament trimiși de Organizația Națiunilor Unite. Cu trecerea timpului, flacăra pasiunilor s-a stins. După ce fiica mea a fost violată, n-am simțit altceva decât ură față de el și de fiecare dată când eram împreună, aveam impresia că și eu sunt violată. Recunosc, situația părea mai puțin îngrozitoare datorită vieții confortabile pe care o duceam, spune ea. Treptat, tandrul Saddam de odinioară a devenit tot mai malefic. A început să o bată și o bătea foarte grav. Parisul a încercat să scape de acolo, dar și-a dat seama că el nu i-ar fi permis niciodată asta de bunăvoie. L-a implorat, a încercat să atingă rațiunea lui, spunându-i: "Nu mai am ce să-ți ofer, poți avea orice femeie îți dorești, de ce ai nevoie de mine?" În acel moment Saddam o privea foarte intens și îi spunea: "Tu mi aparții, vei muri aici, la Bagdad." Femeia a încercat să încheie relația de mai multe ori, iar la începutul anului 2002 a reușit să treacă granița și să fugă în Iordania. Acolo a fost preluată de agenții ai opoziției din Congresul Național Irakian. Aceștia i-au oferit protecție și i-au aranjat și un interviu cu o corespondentă a postului de televiziune ABC News. Această corespondentă o vedea pe Parisula ca fiind o femeie foarte veselă, plină de viață, care putea face pe orice bărbat să se simtă confortabil și viril. Este captivantă, are acel ceva care îi face pe oameni să fie atrași de ea. Parisula i-a spus jurnalistei că Saddam avea o colecție de femei formată din 3 neveste și 5 amante. 3 neveste? E bine, dragii mei, într-adevăr, după Sajida și Samira a decăzut în atenții și, în vreme ce amante avea destule, Saddam a rămas vrăjit de o a 3-a femeie pe care a vrut să o facă mireasa sa. Pe când era reconectat cu Parisula, avea loc o a 3-a căsătorie oficială. Nidal al-Hamdani a fost o femeie bogată pe care a pus ochii nimeni altul decât violatorul și criminalul de fiu mai mare al lui Saddam, Uday. Nidal era căsătorită cu un om bogat, iar acesta a fost obligat să divorțeze dacă nu cumva avea să fie omorât, iar frumusețea lui Nidal a pus stăpânire pe Hussein, care în modul acesta a salvat-o de sub ochii lacomi ai lui Uday. La 4 ani după ce s-a căsătorit cu Samira, undeva în jurul anului 1990, Saddam se însoară oficial a 3-a oară. Nidal, deși foarte tânără, abia căsătorită, era manager general al unui centru de cercetare al energiei. Nu știm dacă avea chiar aceste studii sau pregătirea necesară, ori funcția îi fusese oferită pe modelul diplomelor lui Saddam. Dar Nidal era frumoasă și, contrar celorlalte soții, nu se purta blondă, ci brunetă. Nu i-a făcut niciun copil lui Saddam, din ce spune istoria, dar nici n-a primit alt tratament față de celelalte soții. Avea și ea casa ei și tot ce își dorea, bani, mașini, haine, bineînțeles de câte ori avea nevoie. Nu ne imaginăm ce competiție sau ură putea să fie între ele, dar împreună cu ea, Saddam n-a făcut multă paradă publică. Totuși a recunoscut-o de soție, iar Uday, fiul cel mare și lacom, violatorul și criminalul din pasiune, avea acum să-și caute altă amantă.
De soțiile tatălui nu putea să se atingă. Nidal măcar în modul acesta era protejată, cumva. Parisula rămâne amanta favorită a lui Saddam, din ce afirmă ea. Că mai erau și alte amante în acest timp, dincolo de cele 3 soții, asta probabil că nu era o chestiune care să scandalizeze pe cineva. Parisula spunea că Saddam se comporta atât de cuvincios cu soțiile sale, așa cum știa el să o facă, iar dacă ele își vedeau de viața lor bogată și prosperă și nu-i făceau scene de gelozie, aveau să fie fericite. În caz contrar, le băștea o moarte miraculoasă și până la urmă, de ce să se întâmple asta? Parisula spunea că se întâlnea cu Saddam de 2 sau de 3 ori pe săptămână și avea tot ce își dorea. O casă, mașină, o vilă privată, de fapt, pe domeniul palatului lui Saddam, unde avea o cameră plină cu haine de firmă, dar cu toate că era copleșită de cadouri scumpe, a descoperit că trăiește într-o lume în care femeile sunt tratate ca niște simple bunuri. A dus o viață, spunea ea, într-o cușcă de aur. Tot de la ea cunoaște multe lucruri despre Saddam. În timpul liber, el nu citea niciodată cărți, dar îi plăcea foarte mult să se uite la filmul Nașul. Saddam obișnuia să fumeze trabuc și să bea whisky, încălcând legea islamică, își punea pe cap și o pălărie de cowboy și asculta piesa lui Frank Sinatra, Strangers in the Night. Apoi seara se uita la înregistrări video în care inamicii săi erau brutalizați în camerele de tortură ale regimului său. Înregistrările, spunea ea, îl făceau foarte, foarte, foarte fericit. Parisula a mărturisit că Saddam l-a susținut de multe ori pe Osama Bin Laden și s-a întâlnit deseori cu el în palatul lui Hussein în anii 1980. De asemenea, Parisula crede că Saddam a ordonat asasinarea fiului său mai mare, Uday. Când tentativa a eșuat, lăsându-l paralizat, și-a amintit că l-a auzit spunându-l: "Nu mi-am dorit să se întâmple așa, voiam să moară, ar fi fost mai bine pentru el." La începutul relației lor, ea spunea că Saddam era foarte tandru, afectuos, cum se cade, o persoană complet diferită, dar pe măsură ce înaintea în vârstă, a început să-i fie frică de pierderea abilităților sale sexuale. Își vopsea părul, folosea o mască pentru reducerea ridurilor și uneori lua și Viagra. Parisula până la urmă a reușit să fugă de Saddam odată cu invazia militară din Irak. Soțiile sale au fost și ele ajutate să fugă între timp. Ele toate își trăiesc acum viața fără el, însă cea care a avut cel mai mult ocazia să fie fericită a fost Nidal, ultima soție. Fiul lui Saddam a fost ucis în primăvara anului 2003, amândoi. Saddam a fost capturat și el la finalul aceluiași an, dar n-a fost anchetat sau ucis imediat. Timp de 3 ani a fost în custodia armatelor americane, timp în care a fost judecat. În cele din urmă, la 5 noiembrie 2006, a fost găsit vinovat de crime împotriva umanității și condamnat la moarte prin spânzurare. El a vrut să moară ca un erou, a cerut să fie împușcat de un pluton de execuție, dar nu. Totuși, asupra morții sale există unele dubii datorită faptului că unele filmulețe au apărut clandestin pe net. Filme care aveau ca mărturie uciderea sa. Într-unul dintre filmulețe se vedea o gaură în gâtul său, deci cineva îl împușcase, totuși a fost înmormântat la 3 kilometri de fiii săi, dar mormântul a fost apoi vandalizat. Nu știm ce au spus soțiile despre moartea dictatorului și al soțului lor, dar fiicele din prima căsătorie, fiicele legitime, îl deplâng și îl amintesc ca pe un tată afectuos și iubitor. Așa cum se întâmplă în cazul multor dictatori, odată cu moartea lor, povestea de-abia începe. Au apărut pe net nenumărate clipuri în care Saddam se pare că avea roluri erotice. Mai apăruseră zvonuri că jucase în filme porno cu homosexuali, asta înainte de prima lui căsătorie. Erau cât pe ce să-i distrugă ascensiunea politică. Poate și de aceea a decis brusc să se însoare cu Sajida. Însă, odată cu invazia irakiană și capturarea sa, un nou film porno a fost descoperit, unul cu durata de 86 de minute, care îl înfățișează pe zveltul Saddam în vârstă de 34 de ani, deci pe vremea când era tânăr, în rolul unui naiv băiat de țară care era acuzat pe nedrept și trimis în închisoare. Acolo este inițiat într-o serie de practici homosexuale de către alți bărbați mai în vârstă și mai experimentați decât el.
Prestația lui Saddam este foarte reușită, spun criticii acelui film. Într-o scenă chiar își ascunde fața într-o pernă și plânge. Este un moment atât de emoționant încât te face să uiți că privești un film porno cu buget redus. Însă, după ce invazia irakiană a luat sfârșit, americanii au deschis larg porțile a ceea ce ei numeau cuibul de nebunii din Bagdad. În modul acesta s-au făcut și mai multe descoperiri despre viața sexuală a lui Saddam. Era o casă cu un singur etaj și un singur dormitor, într-o enclavă a partidului Baas, aflat într-un cartier de lux unde locuiau generalii și membri cu funcții înalte din partid. La etajul superior se găsea un pat matrimonial într-un alcov cu pereții din oglinzi. Pe unul dintre pereții camerei se afla un tablou înfățișând o blondă diafană, în spatele căreia se afla un demon verde, un demon care arăta cu degetul spre un erou cu mustață stufoasă. Oare cine să fi fost acesta? Un alt tablou fantastic din stilul anilor 1970 înfățișa o femeie durdulie într-un loc pustiu și arid, legată în lanțuri de o stâncă, și un uriaș dragon cobora spre ea pentru a o ucide cu ghearele sale ascuțite. Casa de la orașul lui Saddam se remarca prin colecția de lămpi în formă de femei dezbrăcate, un bar bine aprovizionat și alte accesorii erotice. Unul dintre soldați care a descoperit cuibul de nebunii l-a descris ca fiind perfect pentru regulat. Cei drept, până și covorul blămarin de pe jos avea un model indecent, din ce spuneau soldații americani.